Deci hai să lume, asta ai prima fasole văzută de mine. Neagră, gri și albă. Deci cât de tare poate să fie chestia asta? Prima fasole neagră, gri și albă. Uitați-vă, cred că e mai mică și decât unghia mea. Stați un pic să vedem. Stau un pic așa. Uitați-vă, un pic mai mare decât unghia mea. Merită chestia asta 500 de like-uri. Da, deci chiar merită 500 de like-uri. Uitați-vă. Deci câtă chestie. Atâtea boabe, doar atâtea au fost negre și gri și una albă. Deci da, cea mai tare chestie de pe pământ. Și videoclipul ăsta o să apară mâine, că acum e ora 11 și ceva. Și asta am vrut să vă spun. Poate îl postez acum. Da, cred că îl postez acum, deci bye bye. Uitați-vă, mai dați un pic. Să uitați la fasolea asta. Deci gândiți-vă cât de ciudată poate să fie. Da. Bun, pa, pa!